Să păstrez secretul profesional. Să păstrez secretul profesional. Jur. Că nu voi îngădui să se interpună. Între datoria mea și pacient. Considerații de naționalitate, rasă, religie, apartenență politică sau stare socială. Voi păstra respectul deplin pentru viața umană. Chiar sub amenințare. Și nu voi utiliza cunoștințele mele medicale. Contrar legilor umanității. Fac acest jurământ. În mod solemn și liber. Felicitări!